găsit, doamnelor și domnilor, sunt Maria Costea și împreună vom urmări știrile TVT. 9 decembrie a intrat în istoria omenirii drept Ziua Internațională Anticorupție. Prezent în toate societățile de pe glob, la o scară mai mare sau mai mică, corupția a devenit un fenomen și în țara noastră. Acesta este și motivul pentru care, pe 9 decembrie, polițiștii Anticorupție Vaslui au distribuit cetățenilor pliante și fluturași anticorupție. Decembrie nu este doar luna cadourilor, ci și luna de luptă împotriva corupției. La sfârșit de an, Biroul Națiunilor Unite pentru Droguri și Criminalitate, în colaborare cu mai mulți parteneri, organizează o serie de evenimente ce marchează Ziua Internațională Anticorupție. Acestea au drept scop conștientizarea impactului negativ al corupției asupra cetățeanului și societății și, în același timp, promovarea Convenției Organizației Națiunilor Unite împotriva corupției. La Vaslui, polițiștii anticorupție au împărțit oamenilor pliante și fluturași cu mesaje anticorupție. Acțiunea a avut drept scop recreșterea nivelului de conștientizare a cetățenilor cu privire la riscurile implicării în fapte de corupție, precum și informarea acestora cu privire la modalitățile de luptă împotriva acestui fenomen. Având în vedere că astăzi se sărbătorește Ziua Internațională Anticorupție, ofițerii Direcției Generale Anticorupție Vaslui, în colaborare cu ofițerii din cadrul Serviciului Prevenire al Inspectoratului Județean de Poliție Vaslui, marcăm acest eveniment printr-o serie de întâlniri cu publicul, distribuim o serie de pliante de informare prin care dorim să aducem la cunoștința publicului de existența structurii noastre teritoriale, încercându-i să le aducem încă o dată la cunoștință despre faptul că atunci când au cunoștință despre existența unor fapte de corupție, să vină spre noi să ne sesizeze. În opinia vaslienilor, cei mai corupți români sunt parlamentarii, cei care de altfel conduc și destinele acestei țări. Ăștia de sus. Începând de la vârf, tot coboară jos. Nu-i alții nu. Ăștia mitei n-au ce să facă. Ei comandați de sus. Da. Așa e care ne comandă. Asta e treaba. Ne-a distrus de tot, ne-a luat și speții, ne-a luat de toate, vă spun sincer, asta este. Parlamentarii, guvernanții, milițienii, că tot milițienii au rămas, și alte categorii socioprofesionale care au putere, posibilitate să furi. Restul, ce să vă mai spun, îi știți dumneavoastră pe toți care fură, nu? Instituția care a stabilit data de 9 decembrie ca fiind Ziua Internațională Anticorupție este Convenția Organizației Națiunilor Unite, semnată de România la data de 9 decembrie 2003 la Merinda și ratificată prin legea numărul 365 din 15 septembrie 2004. Convenția Organizației Națiunilor Unite împotriva corupției este primul tratat cu vocație universală în domeniul combaterii corupției. De asemenea, declarația primei conferințe anuale și adunării generale a Asociației Internaționale a Autorităților Anticorupție, susținută la 22-26 octombrie 2006 la Beijing, îndeamnă autorități competente să aplice prevederile relevante ale convenției pentru a stabili și întări sistemul de luptă împotriva corupției, precum și încurajarea statelor semnatare cu privire la celebrarea Zilei Internaționale Anticorupție. În ciuda planului de combatere a muncii la negru, lucru fără formă legale continuă să fie una dintre metodele practicate de angajatorii vasluieni. În luna noiembrie, inspectorii ITM au descoperit numai puțin de 19 persoane care lucrau, bineînțeles, fără formă legală. Luna trecută, salariații Inspectoratului Teritorial de Muncă Vaslui au efectuat 156 de controle de identificare a muncii fără forme legale. În urma verificărilor întreprinse, inspectorii au descoperit numai puțin de 19 persoane care lucrau fără forme legale. Mai mult de atât, proprietarul unei societăți de construcții din Vaslui s-a ales cu dosar penal pentru că a fost prins cu 6 angajați la negru. În luna noiembrie 2011, inspectorii de muncă din cadrul Corpului de Control Relații de Muncă al ITM Vaslui au efectuat 156 de controle, având ca obiectiv principal identificarea și combaterea muncii fără forme legale de angajare. Cu ocazia acestor controle au fost sancționați 10 angajatori pentru munca fără forme legale, numărul persoanelor depistate fiind 19. Precizăm că și în această lună a fost identificat un angajator care a primit la lucru 6 persoane fără a li se încheia contract individual de muncă, faptă ce constituie infracțiune, urmând ca organele de cercetare abilitate să facă cercetarea penală. Din totalul de 156 de controle, 146 au vizat depistarea muncii la negru. Valoarea amenzilor aplicate de inspector în luna noiembrie este de 200.000 lei, din care 130.000 pentru munca fără forme legale.
Alcoolul constituie una dintre principalele cauze ale producerii accidentelor rutiere. Potrivit statisticilor Inspectoratului de Poliție al județului Vaslui, în primele 11 luni ale acestui an, oamenii legii au reținut 375 de permise de conducere în vederea suspendării exercitării dreptului de a conduce sub influența băuturilor alcoolice, bineînțeles. În intervalul ianuarie-noiembrie 2011, polițiștii vasluieni au constatat numai puțin de 216 de infracțiuni de conducere în stare de ebrietate sau de refuz de recoltare de probe biologice în vederea stabilirii alcoolemiei. Conform legislației în vigoare, conducerea pe drumurile publice a unui autovehicol sau tramvai de către o persoană care are o imbibație alcoolică de peste 0,80 grame per litru alcool pur în sânge se pedepsește cu închisoare de la 1 la 5 ani. În primele 11 luni ale acestui an, polițiștii au constatat 216 infracțiuni de conducere a unui autovehicul de către o persoană în care se află sub influența băuturilor alcoolice sau de refuz de recoltare de probe biologice în vederea stabilirii alcoolemiei. De asemenea, în aceeași perioadă, polițiștii au ridicat în vederea suspendării exercitării dreptului de a conduce autovehicule pe o perioadă de 90 de zile 375 de permise de conducere pentru acei conducători auto depistați la volan sub influența băuturilor alcoolice. În ceea ce privește refuzul, împotrivirea ori sustragerea conducătorului unui autovehicul de a se supune recoltării probelor biologice sau testării aerului expirat în vederea stabilirii alcoolemiei, ori a prezenței de produse sau substanțe stupefiante, ori a medicamentelor cu efecte similare acestora, pedeapsa este închisoarea de la 2 la 7 ani. Momente triste. Sute de vasluieni s-au adunat la Biserica Adormirea Maicii Domnului din Vaslui pentru a-l conduce pe ultimul drum pe preotul Ion Rotaru. La slujba oficiată de protopopul Vasile Pârcăreau a participat și primarul municipiului Vaslui. Preotul Ion Rotaru a fost desemnat în 2008 iunie cetățean de onoare al municipiului Vaslui. După 92 de ani dedicat slujirii Cuvântului Dumnezeu, preotul Ion Rotaru a fost condus pe ultimul drum de sutele de vasluieni, cărora le-a adus în suflet o rază de speranță de-a lungul timpului. În ultimii ani de viață, părintele Ion Rotaru a slujit la Biserica Adormirea Maicii Domnului, acolo unde cei care l-au cunoscut s-au adunat pentru a-i aduce un ultim omagiu. Foarte bun și foarte important pentru noi. Un om care poate să-i spui orice și ne pare foarte rău după el. Nu știu dacă mai găsim așa ceva. În puține cuvinte se pot spune acum despre el, despre faptele lui extraordinare. Avea o voce extraordinară, inconfundabilă. A știut să țină credincioși și uniți. O dovadă este și prezența acestei mulțime. Și m-am moștenit mai mult decât ei toți. Slujba de înmormântare a fost oficiată de un sobor de preoți în frunte cu protopopul Vasile Pârcălabu. Printre cei care au venit să aprindă o lumânare pentru sufletul preotului s-a numărat și primarul Vasile Pavel. Zisa Domnul către cei care credeau în el și veniseră la dânsul. Adevăr, adevărat, zic vă că cel care ascultă cuvântul meu și crede în cel care m-a trimis are viață veșnică. Și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Preotul Ion Rotaru va rămâne în memoria vasluienilor de părintele care și-a dedicat întreaga viață enoriașilor. Ca o recunoaștere a activității sale, în anul 2008, părintele Ion Rotaru a fost desemnat cetățean de onoare al municipiului Vaslui. Greu de prins la braconaj. Orice foc de pușcă reprezintă un semnal de alarmă și oamenii sună la 112 imediat. Așa se face că în ultima perioadă, la nivelul județului Vaslui, nu s-au înregistrat cazuri de braconaj. Cât a fost timpul favorabil și au stat oamenii până târziu pe câmp, nu au putut face nicio mișcare, a declarat directorul Agenției Județene de Vânători și Pescari Sportivi. Știrile pe scurt ne oferă mai multe amănunte pe această temă și nu numai. Ne revedem în câteva minute. Cauți o mobilă originală? Cu noi căutarea a luat sfârșit Cosmirom. Satisface dorințele tale la prețul ce sfidează concurența. Cosmirom, magazin situat pe strada Hușului numărul 21, spre Gura Bustei, clădirea albastră, după Bâlci. Căldură, siguranță și confort doar cu Cosmirom. Mobilier standard sau la comandă. Desăvârșit lucrat manual. Încântă ochiul și relaxează sufletul. Cosmirom. Rate în magazin doar cu buletinul. Fără dobândă. După
După 2 ani de îngheț, piața imobiliară locală dă semne de revenire. Pe fondul scăderii dramatice a prețurilor apartamentelor, volumul tranzacțiilor a crescut cu 20% față de anul trecut. Astfel, în prezent, în municipiul Vaslui se poate achiziționa o locuință la prețul care se practica în 2006. Perspectivele sunt bune și pentru anul viitor, cu o condiție însă: menținerea actualelor prețuri. Proprietarii de apartamente din municipiul Vaslui s-au adaptat rapid la regulile economiei de piață. Având în vedere oferta extrem de bogată, singura alternativă pentru a putea vinde un apartament este scăderea prețului. Astfel, depășind pretențiile financiare exagerate din perioada 2007-2008, prețurile au scăzut la nivelul anilor 2005-2006. Cum era de așteptat, diminuarea costului apartamentelor a dus la o creștere exponențială a numărului tranzacțiilor imobiliare. Simona Polac, directorul unei agenții imobiliare din Vaslui, a precizat că în acest an vânzările de apartamente au crescut cu 20% comparativ cu anul 2010. Piața imobiliară a cunoscut o redresare modestă, e drept, și pe segmentul terenurilor, unde numărul tranzacțiilor a crescut cu aproximativ 3-5% față de anul 2010. Pe lângă creditele obținute prin intermediul programului Prima Casă, vasluienii care au cumpărat o casă au parafat contractele de vânzare-cumpărare și cu banii jos. Pe lângă persoanele venite din străinătate, mulți vasluienii care au cumpărat cu bani cash activează pe piața locală. Pentru a doua oară de la demararea lucrărilor, amplu proces de consolidare a corpurilor C, D și E ale Spitalului de Urgență Elena Beldiman au fost prelungit. Potrivit proiectului inițial, consolidarea celor 3 corpuri ale Spitalului Bârlădan ar fi trebuit să fie gata până la sfârșitul lunii octombrie 2011, adică la 24 de luni de la începere. Numai că, pe parcurs, constructorii au descoperit mai multe probleme la structura de rezistență a clădirii, motiv pentru care lucrările s-au decalat. Astfel, finalizarea și recepția lucrării ar fi trebuit să aibă loc până la data de 31 decembrie 2011. Din păcate, spune conducerea unității medicale, nici acest termen nu va fi respectat. Știm cu toții că în decembrie lucrările se opresc pe la mijlocul lunii și reîncep abia după 6-7 ianuarie și e normal. Intră și muncitorii în vacanță. Ca urmare, am solicitat și ni s-a aprobat prelungirea termenului de finalizare a consolidării până la 31 martie 2012. Acum lucrările sunt gata în proporție de peste 80% și cred că până la finele lunii februarie sau începutul lunii martie vor fi gata 100%, ne-a declarat dr. Viorel Petcu, managerul spitalului. Potrivit acestuia, zilele trecute, reprezentanții primăriei au dat asigurări că în cel mai scurt timp vor aloca spitalului suma datorată pentru finanțare. Este vorba despre circa 10 miliarde de lei vechi. Restul fondurilor provin de la Ministerul Sănătății, 70 miliarde de lei vechi, și Banca Mondială, 45 miliarde de lei vechi. Angajații din instituțiile de stat pleacă pe capete. Zeci de profesori au renunțat la catedre în favoarea fermelor din țările Uniunii Europene, unde câștigă de 5 ori mai mult decât pregătind șoimii patriei. Sănătatea este un alt domeniu în care se înregistrează plecări masive. Nici în administrația publică lucrurile nu stau prea bine. Primarul municipiului Vaslui, Vasile Pavel, este nemulțumit din cauza că finalul de an nu aduce nicio veste bună în ceea ce privește criza acută de personal din cadrul instituției pe care o conduce. Zeci de funcționari și-au făcut bagajele și au plecat unde au fost mai bine retribuiți. Primarul municipiului Vaslui, Vasile Pavel, a spus că a trimis zeci de adrese la București și a solicitat blocarea posturilor vacante din instituția pe care o conduce. Până acum nu a primit niciun răspuns. În acest an nu am realizat ceea ce ne-am dorit, mai ales în ceea ce privește asigurarea personalului necesar în cadrul instituției. Încă se continuă cu blocajul posturilor. Ne-au plecat în continuare destul de mulți oameni din cauza salariilor și a faptului că și-au găsit alte locuri de muncă, fie în țară, fie în străinătate. Am făcut demersurile necesare pentru aceste completări și sper că măcar pentru posturile unice să găsim înțelegere și să fie deblocate. Am nevoie de specialiști în cadrul primăriei, am nevoie de asistenți sociali. Nu pot lucra fără oameni cu experiență, a declarat primarul. Orice foc de pușcă reprezintă un semnal de alarmă și oamenii sună la 112. Așa se face că în ultima perioadă, la nivelul județului Vaslui, nu s-au înregistrat cazuri de braconaj. Totuși, reprezentanții Agenției Județene a Vânătorilor și Pescarilor Sportivi cred că în iarnă braconierii vor reveni la vechile năravuri. Cât a fost timpul favorabil și au stat oamenii până târziu pe câmp, nu au putut face nicio mișcare. Cum sunt acum telefoanele mobile de la cei mici până la bunici, imediat se dă alarma. Odată cu răcirea vremii, când oamenii intră în case de vreme, în mod cert o să iasă la vânat și cei care nu au dreptul. Ne-a spus Gheorghe Apetroaie, directorul Agenției Județene a Vânătorilor și pescarilor sportivi Vaslui. Potrivit legii, cei care sunt prinși la vânat fără a avea permis de vânătoare sau autorizație riscă amendă de la 5.000 la 20.000 lei sau chiar închisoare. Braconajul nu înseamnă doar folosirea armei pentru împușcarea animalelor. Folosirea capcanelor neautorizate este o altă metodă preferată de cei care poftesc la carne de mistreț, iepure sau fazan. Uniunea Națională pentru Progresul României, filiala Vaslui, sună adunarea pentru membrii din județ. La sfârșitul acestei săptămâni, liderii locali și teoretic cei centrali ai UNPR se întâlnesc pentru conferința județeană de alegeri, ocazie cu care membrii acestei formațiuni vor alege organele de conducere. Pentru funcția de președinte al UNPR, singura candidatură anunțată oficial până în acest moment este cea a actualului președinte interimar, Ionel Constantin. Se pot anunța candidaturile și în ziua alegerilor, acolo în sală. Eu îmi doresc să fie mai mulți candidați și să câștige cel mai bun. Nu vreau să candidez singur și nici să fiu pus pe această funcție de cei de la centru pe care noi îi așteptăm la Vaslui să cunoască problemele acestui județ, a declarat Ionel Constantin. La conferința județeană vor participa în jur de 150 de membri.
face tam-tam, deși nu este suportat nici măcar de colegii săi din administrație. Primarul comunei Bogdănița vrea mai mult de la viață, deși aceasta parcă i-a oferit destul de mult. A muncit sau nu, el știe sigur. Cert este că nu prea își motivează dorința de a accede pe scara politică atât de sus încât să ajungă chiar președinte al UNPR Vaslui. Acesta vrea să preia conducerea organizației județene a UNPR la alegerile de duminică, când se va definitiva echipa de conducere a formațiunii politice. Știrea a fost confirmată de mai mulți primari din județ, care spun că au fost stresați chiar de blojul în ultimele zile cu promisiunea unor fonduri de la guvern dacă vor trece la formațiunea condusă de ministrul Gabriel Oprea. Grav este că blojul face tot felul de promisiuni fără acoperire și fără acordul conducerii centrale, folosindu-se de imaginea unor personalități locale și naționale, fapt care a iritat la maxim conducerea partidului UNPR. Cu 3 săptămâni în urmă, același Blojul a mai încercat o lovitură de imagine la București, însă a fost trimis cu coada între picioare acasă, chiar de Gabriel Oprea. Colonă în urmă, acesta ne-a oferit un interviu în urma căruia vă lăsăm pe dumneavoastră să decideți dacă își dorește prea mult sau nu. Domni care au iubit mai mult trecutul, cel dinainte de 89, și să-l bat cu cărămida în piept că atunci se făcea politica adevărată, dar acești domni care i-ați văzut dumneavoastră acolo, nu vreau să mă repet, v-am mai spus că ei înainte de 89 își făceau aprovizionarea de pe la bufetul partidului. Eu sincer vă spun, s-o taie și să se ascundă, să nu-i mai vadă, pentru că eu sincer vă spun, am discutat cu foarte mulți colegi de-ai mei care și ei agrează varianta acestui partid. Foarte mulți oameni... Vă referiți la colegi de dumneavoastră, vă referiți la primari din județul Vaslui sau membri de partid care au intrat în primari din țară? Primari din colegi primari din județul Vaslui care au fost la fel de asupriți ca și mine, acolo unde trebuiau să beneficieze de susținere din partea parlamentarilor. Vreau să vă spun că partidul care l-a etichetat presa foarte urât va fi primul, deci situat în nu în scurt timp. Peste ceva timp o să vedeți că devine cel mai puternic partid din România. Și vă explic și de ce. O să vedeți la Vaslui pentru anul 2000, alegerile locale din anul 2012, foarte mulți primari. Schimbăm registrul. Daruri din suflet de copil. Scena Casei de Cultură Vaslui a găzduit un eveniment special și un gest exemplar. Este vorba de spectacolul cu caracter umanitar susținut de elevii Școlii Generale numărul 6 Mihai Eminescu din Vaslui, intitulat sugestiv Copiii ajută copii. Gest caritabil pentru copiii de la Centrul de zi Veronica. Elevii și profesorii Școlii numărul 6 Mihai Eminescu din Vaslui au organizat un spectacol umanitar în vederea strângerii de fonduri pentru micuții defavorizați. Pe 8 decembrie, sala Casei de Cultură a devenit neîncăpătoare pentru numărul mare de tineri veniți a urmări artiștii care au evoluat în cadrul spectacolului Copiii ajută copii. Toți cei prezenți la eveniment i-au putut urmări pe deja celebri instrumentiști ai fanfarei Rotaria Junior, pe Denisa Ciobanu, pe Diana Moșneagu sau Cosmin Enea. În această seară, Școala numărul 6 a organizat un spectacol de caritate, Copiii ajută copii, cu scopul de a-i ajuta pe copilașii defavorizați de la Centrul de zi Veronica. Practic, toate fondurile strânse în această seară vor merge spre ei. Avem copilași talentați în această seară care județul Vaslui îi cunoaște, printre care Ciobanu Denisa, Lungu Anca, Iulia Gafiței, Diana Moșneagu,
două trupe de dans, una dans modern, o trupă dans modern, Dance Factory, care toată lumea îi cunoaște, și o formație de dans popular, Bucură de Moldova. Biletul a fost la prețul de 5 lei, mi s-a părut un preț rezonabil și acceptabil atât pentru copii cât și pentru adulți. Intrarea la spectacol s-a putut face contra sumei de 5 lei. Pentru acest eveniment, organizatorii au scos la vânzare numai puțin de 600 de bilete care au fost distribuite școlarilor de la Liceul Ion Mincu și Școala numărul 6 Mihai Eminescu. Agricultorii care doresc să obțină ajutoarele de stat pentru finanțare prin rambursare pentru motorina cu accize redusă pentru 2012 își pot depune cererile la sediul Agenției de Plăți și Intervenție pentru Agricultură. Ajutorul de stat se acordă sub formă de rambursare a diferenței dintre acciza standard și acciza redusă pentru motorina utilizată la efectuarea lucrărilor mecanizate în agricultură. Începând din această lună, agricultorii își pot depune cererile de acord prealabil pentru finanțare prin rambursare pentru motorina cu acciză redusă pentru anul 2012. Una dintre condițiile impuse beneficiarilor este aceea că aceștia nu trebuie să fie în dificultate financiară în sensul liniilor directoare comunitare privind ajutorul de stat pentru salvarea și restructurarea firmelor aflate în dificultate, respectiv persoane care constituie subiectul procedurilor de faliment, reorganizare judiciară sau lichidare. Ajutorul de stat se acordă producătorilor agricoli care îndeplinesc următoarele condiții în funcție de sector: vegetal, zootehnic și sau îmbunătățiri funciare în care își desfășoară activitatea. Astfel, aceștia trebuie să fie înscriși în evidențele Agenției de Plăți și Intervenție pentru Agricultură cu suprafețele de teren pe care le exploatează sau în Registrul Agricol, Registrul Plantațiilor Viticole sau alte evidențe funciare. De asemenea, trebuie să fie înregistrați în Registrul Național al Exploatațiilor al Autorității Naționale Sanitare, Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor cu efectivele de animale sau să dețină documente de înregistrare autorizare sanitară veterinară pentru păsări, familii de albine, viermi de mătase. Suprafața totală de teren pe care le exploatează să fie de minim 1 hectare, iar suprafața parcelelor agricole să fie de cel puțin 0,3 hectare. În cazul viilor, livezilor, culturilor de hamei, pepinierelor pămicole, pepinierelor viticole, arbuștilor fructiferi, suprafața minimă a parcelei trebuie să fie de cel puțin 0,1 hectare. De asemenea, aceștia trebuie să exploateze sau să dețină, să crească animale, păsări, familii de albine, viermi de mătase în vederea obținerii producției agricole pentru care solicită ajutorul de stat. Acordul prealabil pentru finanțare prin rambursare se emite de către APIA, Centrul Județean Bas, lui, în termen de cel mult 30 de zile de la data depunerii cererii de acord prealabil pentru finanțare prin rambursare. Lumea este într-o ecuație planetară, iar ceea ce trebuie noi să facem este să luptăm. Ne-am obișnuit mai mult să ne plângem de milă, fie vecinului, fie la televizor. Așteptăm vremuri mai bune. Ștergem cu radiera ce au făcut bravii noștri strămoși. Am uitat pentru ce au luptat aceștia. Acum esențială este pâinea de pe masă și mai puțin făina necesară pentru a ne face noi pâinea. Nu intrăm în amănunte ce țin de o filozofie socioeconomică. Doar insistăm pe segmentul de naționalism care ne cam lipsește. Măcar să avem un exemplu. Iar prin puterea exemplu lui să mergem mai departe. Și cine ne-ar putea conferi un exemplu de așa da? Reprezentanții noștri în Parlament, cei care fac cărțile. Am ajuns pe finalul listei de deputați care ne fac sau nu cinste județului, la Dan Marian. Ultimul precizat la rubrica Îți pasă din segmentul deputaților, dar nu și ultimul de la coadă și oricum ar putea fi valabilă și vorba românului, ultimul pe listă, primul la activitate. Stau puricii pe câine, le turbat. Spre deosebire de ceilalți deputați ai puterii, Dan Mihai Marian a spus prezent de câte ori am solicitat o informație din partea domniei sale. Așadar, aici putem să apreciem intenția sa de a face lumină chiar și acolo unde alții anterior au adus becuri ecologice. Domnul Dan Marian se înscrie în lista celor care nu au avut răbdare să stea pe lista partidului care l-a făcut deputat, respectiv Partidul Național Liberal, în cazul său. Astfel că din iunie 2009, acesta a trecut în tabăra Partidului Democrat Liberal. Nu ne vom apleca
atenția de această dată la o analiză a motivației care l-a determinat să prefere portocaliul, ci vom prezenta, ca și în cazul colegilor săi, strict activitatea parlamentară. E drept că am putea să precizăm cât de contestat este acest deputat care fie a adus bani în județ, fie s-a făcut că îi aduce. Mulți au scris că este un rege neîncoronat al jefuirii fără scrupule a banului public și că ar fi transformat instituțiile statului într-o mare afacere de familie. Lăsăm acestea pentru alte ediții ale TVT și ne îndreptăm atenția către pagina de internet a Camerei Deputaților. În dreptul deputatului Dan Marian, remarcăm 9 luări de cuvânt, 2 declarații politice, 10 propuneri legislative, 2 interpelări, dar și 6 moțiuni. La prima vedere am putea spune că e bine că vorbește sau scrie, însă mult prea puțin, domnule deputat. Știu, veți spune că în schimb aveți cu totul alte preocupări, aveți și argumente, însă aici analizăm activitatea parlamentară. Ne întoarcem la cele 9 luări de cuvânt și remarcăm că nu ați luat cuvântul decât o dată pe an, poate o dată și bine. Cosa Nostra, PSD-istă în administrația locală vasuiană. Îl cităm pe domnul deputat dintr-una din prezentările domniei sale din februarie 2010. Conducerea social-democrată a Consiliului Județean se modelează încet, dar sigur, într-o instituție asemănătoare mafiei. Deciziile Consiliului Județean afectează direct comunitățile locale și sunt total lipsite de orice urmă de respect pentru municipiul consultării, absolut vital ideii europene de autonomie locală. Mai mult, în cursa lor disperată pentru alocarea preferențială a banilor publici, au ajuns să încalce constant legile în vigoare. Așadar, oful domnului deputat este că ai noștri șefi de administrație la culoarea roșie nu se consultă, potrivit legislației, în procesul de alocare a resurselor financiare de la bugetul de stat către bugetele locale. Cu siguranță, ceea ce punctează domnul deputat aici este 100% adevăr, dar din păcate și dumneavoastră, ca reprezentant al guvernului, de multe ori sunteți zâmbitor și mai ales binevoitor cu primarii care vă stau alături. Din păcate, la Vaslui, regula frate, eu cu ai mei, voi cu ai voștri, este exemplificatoare. Deci, Cosa Nostra e valabilă nu doar pentru cei din administrația locală sau județeană. Nu mai fratele, pe la propele, la neca și grele mă ajută mereu. Chiar de-ar fi sărac, chiar de-ar fi bogat, frăților meu mă ajută la greu. Nu mai fratele, pe la propele, la neca și grele mă ajută mereu. Chiar de-ar fi sărac, chiar de-ar fi bogat, frăților meu. O luăm de la capăt cu altă declarație a domniei sale. Schema vasalității făcută de conducerea Consiliului Județean Vaslui. Așadar, iar domnul deputat dorește să prezinte tuturor lupta sa cu puterea administrativă a județului și indirect să demonstreze că domnia sa va putea face curățenie la Consiliul Județean dacă ar fi ales pe listele din 2012. Aici îl cităm. Un nou episod care reflectă modul discreționar excesiv de politizat în care conducerea Consiliului Județean Vaslui alocă sume necesare reechilibrării bugetelor consiliilor locale. Și astfel continuă cu lupta verbală la adresa celor de la conducerea Consiliului Județean. Îi mulțumim domnului deputat pentru că nu iartă atunci când alții închid ochii, însă îi reamintim că astfel de jocuri se desfășoară la toate nivelele și în toate județele, iar ciudat, cu siguranță omul de rând cunoaște deja asta. În privința interpelărilor, domnul deputat le-a adresat în 2009, când s-a arătat interesat atât de agricultura vasluiană, când județul urma să fie declarat județ calamitat în urma secetei, cât și de măsurile care ar trebui luate pentru a aloca produselor agricole românești locul și importanța necesare în Uniunea Europeană. Răspunsurile au fost evazive și astfel a trecut timpul care în acest caz nu prea le-a rezolvat pe toate.
Artis Adelton vrea să încheie sezonul cu maximum de puncte, iar primul obstacol va fi la Cluj, de unde speră ca Vasluiul să plece la Zurich cu o victorie. Martins Adelton declară că moralul jucătorilor este altul și speră ca succesul cu Oțelul să nu fie singular și să fie legat printr-o victorie cu Universitatea Cluj. Am câștigat un meci important cu Oțelul, iar moralul nostru este altul. Acum avem 3 meciuri capitale și vrem să le câștigăm pe toate 3. Toate 3 jocurile sunt extrem de grele, însă meciul cu Cluj este foarte important pentru noi. Dacă vom câștiga, putem fi un pic mai aproape de podium. Vrem să legăm victoria cu Galați de cea cu Cluj pentru a rămâne în lupta pentru titlu, a spus Adelton. Referitor la ultimul meci din Europa League, cel cu FC Zurich, brazilianul consideră că FC Vaslui are șanse mai mari față de Lazio să prindă primăvara europeană. E un moment important pentru că toată lumea lucrează pentru acest lucru. Vaslui are șanse mai mari de calificare, chiar mai mari decât Lazio. În procente, cred că șansele noastre pentru primăvara europeană sunt de 51%, iar pentru Lazio de 49%, a mai spus atacantul de 34 de ani. Adelton susține că există presiune înaintea jocului de la Zurich, un meci mult mai dificil față de cel de la Piatra Neamț, însă consideră că FC Vaslui are o motivație în plus pentru a câștiga partida. E un pic de presiune, dar e normal. Însă presiunea cea mare e pe Lazio. Dacă nu va câștiga, va fi destul de greu. FC Vaslui abia acum e o surpriză, pentru că a jucat ca o echipă mare în Liga Europa. Am făcut egal cu Lazio și am învins-o pe Sporting la Piatra Neamț, iar la Roma am fost la un pas de victorie. Va fi mult mai greu la Zurich, chiar dacă nu mai are șanse de calificare. E o echipă care vrea să lase o impresie bună în Europa. Va da bine și la SIV pentru jucători, așa că nu ne așteaptă un meci ușor, așa cum cred unii. Totuși ne bazăm pe motivație, care este una mai mare la noi față de la Zurich. Antrenorul HC Vaslui, Liviu Gugleș, își avertizează jucătorii să-și trateze adversarul de duminică 11 decembrie cu maximă atenție pentru a fi sigur de victorie. Liviu Gugleș speră să termine prima parte de campionat cu un nou succes. Antrenorul Handball Club Vaslui a pregătit partida cu Universitatea Galați cu maximă atenție, avertizându-și totodată jucătorii să fie concentrați pe toată durata meciului pentru a fi siguri de victorie. Gugleș susține că Universitatea Galați e o echipă cu experiență care are mai multe prezențe în ultimii ani la turneele de promovare în Liga Națională. Deci este o luptă foarte strânsă pentru primele două locuri. Bacău este deja, după cum am spus, la 4 puncte de noi. Spre deosebire de cealaltă serie, unde acolo disputa pentru primele două locuri se dă între Gnaur Baia Mare, CSU Oradea, Extrem Baia Mare și CSM Făgăraș. Deci acolo sunt 4 echipe care se bat pentru 2 locuri, aici suntem deja 7 echipe care ne batem pentru 2 locuri. Partida cu Universitatea Galați este programată pentru duminică de la ora 12, fiind ultima întâlnire cu suporterii din acest an. Firma de avocatură Chiariu și Asociații, în numele clubului de fotbal FC Vaslui, cere recuzarea lui Mircea Stoienescu, membru al Comisiei de Disciplină din cadrul Ligii Profesioniste de Fotbal, care judecă în recurs litigiul dintre FC Vaslui și FC Dinamo. Mircea Stoienescu a fost jucător și președinte al clubului Dinamo, iar relația sa cu FC Dinamo București s-a păstrat de-a lungul timpului și este de actualitate, precizează avocatul Tudor Chiariu. Regulamentul disciplinar al FRF prevede. Un membru al instanțelor disciplinare nu își poate exercita funcția dacă are un interes personal și sau direct sau indirect în cauză. În această situație, el trebuie să arate în timp util motivele pentru care înțelege să se abțină de la judecarea cauzei. Există astfel o suspiciune rezonabilă că imparțialitatea domnului Stoienescu este afectată de amintirea plăcută a unor astfel de gesturi sau de perspectiva la fel de plăcută, ca astfel de gesturi să se repete în viitor, a spus avocatul Tudor Chiariu. FC Vaslui, reprezentată de firma Chiariu și Asociații, a avut câștig de cauză în 10 noiembrie 2011 în procedura declanșată în urma plângerii clubului FC Dinamo, prin care aceasta contesta rezultatul meciului direct din Liga 1 de fotbal câștigat pe teren de FC Vaslui. Dinamo solicita pierderea jocului prin forfeit și sancționarea clubului Vaslui prin scăderea unor puncte obținute pe teren, drept penalizare. Sâmbătă, vremea se va încălzi. Temperatura va porni de la 4-5 grade Celsius în depresiuni și va ajunge la 12 grade în regiunile sudice. În Moldova, cerul este schimbător. Se arată puțin și soarele, dar nu sunt excluși și câțiva strop de ploaie pe aici, pe acolo. Maximele normale pentru data din calendar sunt în jur de 5-6 grade. Imediat urmează, bineînțeles, rubrica meteo pentru amănunte. Thank you.
Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile TVT. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc un weekend excelent. Numai bine, la revedere!